Salutare prieteni și bine v-am regăsit pe canalul nostru de YouTube. Mi Fun Festival a ajuns și la noi în România. Iar aici am un mystery box. Un mystery box pe care nu am apucat să-l deschid, m-am abținut să-l deschid, dar colegul meu Cătălin știe deja ce este înăuntru. În schimb, va fi o surpriză atât pentru voi cât și pentru mine. În orice caz, Xiaomi a pregătit câteva concursuri pe rețelele de socializare prin care fanii acestui brand pot să intre și ei în posesia unei astfel de cutii. Sincer, cred că e ceva destul de mare sau destul de voluminos pentru că, după cum puteți observa, cutia nu se închide până la capăt. Așadar, hai să vedem ce găsim înăuntru și ce se află în acest mystery box. Și da, am spus același lucru în două cuvinte diferite. Hai să vedem ce găsim în interiorul acestei cutii portocalii. Se pare că de aceasta era cutia înălțată pentru că nu încape. Uite ce drăguț! Este un burete în care este decupată sigla de la Xiaomi. Îmi place. Mi Vacuum Cleaner Mini. Mereu m-am întrebat ce e de capul acestui aspirator în miniatură. M-am gândit că ar fi util să-l folosești, eu știu, atunci când îți cureți setup-ul de acasă, mouse-ul, tastatura, poate tastatura de la laptop, birou, folosești o pensulă micuță sau, eu știu, poate are el o perie integrată. În orice caz, o să-l deschidem și vedem despre ce este vorba rapid. Ce mai avem în această cutie? Un Redmi Note 10. E bine, telefonul l-ați văzut la noi pe canal acum câteva episoade. Este un telefon entry spre mid-range, foarte interesant. Am fost impresionat de acest telefon, dar diferența este că modelul de aici se numește Onyx Grey. Îl voi deschide și vi-l voi arăta pentru că are culoarea diferită. Dar pe mine mă interesează acest aspirator. Motor fără perii, cordless dust removal. Cum vine asta? Dacă e aspirator, cu siguranță are accesoriu și cu perie. De unde am învățat asta? Ei bine, de la cele 5 aspiratoare pe care le-am tot schimbat de-a lungul anilor, pentru că le-am stricat. Cam asta ar fi ceea ce găsim în ambalaj. Ce e asta? Un încărcător? Bă, dă încolo de treabă, se încarcă fast charge un aspirator. User manual. Cel mai probabil o să am nevoie, dar din încăpățânare nu vreau să citesc niciodată un manual de utilizare. Periuță. Ăsta sigur este cablu, dar îl desfac să vi-l arăt și vouă. Iar acesta ar trebui să fie un accesoriu fără filtru, fără nimic. Da, exact. Este gol pe dinăuntru. Uite, ceva de genul acesta arată. Foarte interesant, e foarte mic. Pui asta așa, face click și faci... Ok. În orice caz, este un accesoriu destul de interesant. Pentru birou mă refer. Îl poți pune undeva în sertar, îl poți servisa destul de ușor. Bine, mentenanța se face destul de ușor. Aici este filtru care se curăță destul de ușor. Are o clapetuță și am rotit de el și uite că l-am scos. Este idiot proof. Chiar este idiot proof. Cam asta ar fi despre acest aspirator. Dacă sunteți curioși, voi veni cu mai multe detalii într-un episod ce va urma. Hai să ne uităm și la acest telefon, Redmi Note 10. Mi-aduc aminte când Xiaomi erau foarte mici pe piață. Un prieten de-al meu foarte bun avea un Xiaomi Mi 5. Cumva telefonul a ajuns la mine după un an și ceva. Mi l-a dat acel prieten și mi-a plăcut foarte mult că puteam să-i deblochez bootloader-ul, puteam să-mi pun custom firmware, custom ROM pe el, dar posibilitatea de a reveni la sistemul de operare stock era stupid de simplă. Pur și simplu băgai cablu, dădeai flash și cu asta basta. Mi-e foarte dor de perioada aceea a telefoanelor mobile. Revenind la Redmi Note 10. Băi, arată frumos rău de tot pe acest gri. Bă, și e plastic, mă, nene.
Îți dai seama că un produs este bun și decent când îl vezi a doua oară și rămâi la fel de impresionat. Sau pui mâna pe el și ai exact aceeași senzație. În orice caz, este un telefon care mie mi-a plăcut foarte mult, de la Xiaomi. Mie îmi place, cel puțin în ultima vreme, Xiaomi este o companie care a crescut foarte mult într-un timp foarte scurt. Și ce mi se pare și mai fascinant este faptul că, deși existau foarte mulți competitori pe piață, mulți dintre ei nu au ajuns să mai producă telefoane în 2021, printre care HTC, LG și mulți alții care au fost cumpărați, vânduți și așa mai departe. Dar uite că Xiaomi este în top 5. În top 5 pe tot globul. Ce mi se pare mai interesant, cel puțin la noi aici în România, există foarte multe persoane care sunt fani ai unui brand și atunci este destul de greu să convingi pe cineva care a folosit o anumită marcă de telefon o viață întreagă să-i zici: bă, dar uite, încearcă și asta, e altceva, o să ai o altă experiență. Dar pentru persoanele care nu își permit, pentru persoanele care vor să încerce ceva nou, pentru persoanele care nu vor să cheltuie foarte mulți bani, cel puțin în zona aceasta de telefonie mobilă, Xiaomi are în portofoliul lor câteva device-uri mai mult decât interesante. Acum, fiecare rămâne cu alegerea lui, fiecare rămâne cu preferințele lui, dar când vine vorba de aceste produse, rămân un pic șocat cu ghilimelele de rigoare, pentru că Xiaomi este genul acela de companie care dă dovadă de ambiție, dă dovadă că progresează într-o direcție destul de bună, că își ascultă consumatorii și când e vorba de ascultat consumatori, țin minte că atunci când îmi plăcea mie să modez telefoane, îmi plăcea mie să instalez tot felul de custom ROM-uri și așa mai departe, comunitatea online, unde puteai să ceri întrebări legate de dispozitivul respectiv, era foarte prietenoasă și nu prea am fost privit ca genul acela de noob care nu știe ce să facă cu telefonul mobil și abia s-a apucat și el să își ruteze sau să își modeze telefonul. În orice caz, o comunitate destul de deschisă, este o comunitate interesantă din punct de vedere al unui forum și în cazul în care aveți telefoane Xiaomi și nu știți ce să faceți sau aveți întrebări, puteți să căutați forumurile pentru că este un loc foarte deschis. În orice caz, forumul nu este singurul element pentru care m-am entuziasmat de-a lungul timpului. Xiaomi are unul dintre cele mai accesibile ecosisteme de pe piață. Să spunem că ai o priză smart, un bec smart, un fitness band, un smartwatch. Ei bine, majoritatea produselor de la ei sunt ceva mai accesibile decât competiția. Într-adevăr, când vine vorba de a alege acele produse, cumva ține și de gustul fiecărui consumator. Dar dacă ar fi să recomand cuiva un produs care să fie și accesibil și mai mult decât decent în ceea ce privește experiența de utilizare, ei bine, aș merge cu Xiaomi. De la telefoanele lor entry spre mid-range, la smart band-uri și alte nebunii de genul acesta. Și ca o mică paranteză, au o șurubelniță electrică pe care încă n-am apucat să pun mâna, doar am văzut-o într-o vitrină și mi s-a părut foarte interesantă pentru că era ceva de genul acesta, cu capete interschimbabile și mi s-a părut mai mult decât util atunci când, eu știu, repari un laptop și un telefon mobil, ai nevoie de șuruburi mici, ai nevoie de piese mici și așa mai departe. Cu șurubelnița aceea poți să lucrezi fără absolut nicio problemă, cel puțin în viziunea mea. Dar când o să pun mâna pe ea, evident nu o să ezit și am să vă arăt și vouă. În fine, cam asta ar fi pentru ziua de astăzi. Până data viitoare știți ce aveți de făcut. Nu uitați să verificați descrierea pentru link-uri utile, prețuri actualizate și așa mai departe. Și sunt și eu curios să văd, sau mai bine spus să citesc, despre experiențele voastre cu produsele Xiaomi. Ce vă aduceți voi aminte? Care e primul vostru produs pe care l-ați achiziționat sau pe care l-ați primit, cum a fost în cazul meu acel Mi 5, și cum s-a desfășurat experiența voastră cu acela? Salut!